iată, un grup de oameni își bat joc cumplit de confortul locuitorilor din orașul Călăraș. Nu le pasă că a trecut de miezul nopții, urlă ca imbecilii, ca și cum ar fi numai ei pe lumea asta. Nu le pasă că oamenii se odihnesc la ora asta, că trebuie să se scoale la 6 dimineața, să meargă la serviciu. Ei s-au extins peste toată lumea ea lor. S-au băgat în pădure și urlă să-i audă tot Călărașul. Mă întreb ce face poliția în cazul ăsta. La ei nu se aude chiar nimic? Nu ar trebui să intervină să vadă de ce oamenii ăștia comit infracțiunea asta foarte gravă, pe timp de noapte, adică poluează poluarea fonică a orașului. De ce admit poluarea fonică? Sau ei cred că oamenii așa trebuie și să trăiască cu urechile poluate de râgâiturile melomane ale băieților ăștia șmecheri. E înfiorător. Cred că nici în cea mai înfundat, nici cel mai izolat sat din provincie nu se întâmplă așa ceva. Acolo știu că sâmbătă sau spre duminică, când au loc nunți, se întâmplă asta. Aici văd că în mijlocul săptămânii, sau chiar începând de la o lună, au început să-și impună cheful și voia bună locuitorilor care nu au nevoie de așa ceva, care nu vor decât să doarmă. Dar se pare că nu vor avea nicio șansă în noaptea asta, cel puțin până le va scădea cheful petrecăreților, până se vor sătura ei de cântat, de chefuit, poate pe la 5-6 încolo. Halal poliție, halal oraș, halal civilizație.